Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vom continua lucrarea Hello Kitty pentru aplicații. Am lucrat deja părțile componente. Acum ne întoarcem la căpușor. Am pus un pic de melană în interior. Nu vom umple în totalitate jucăria noastră și vom trece să aplicăm ochișorii și năsucul. Vom număra cu atenție, mai întâi vom pune în două căpușorul nostru. Vom număra cu atenție rândurile de la rândul ultimul rând de înmulțiri. Apoi am plecat cu rândurile, cu cele 7 rânduri de piciorușe scurte, fără să înmulțim. Deci eu voi intra în corespondența celui de-al treilea rând, între rândul 2 și 3, de fapt, să vedem dacă este, cred că este, nu, voi intra un rând mai jos, între rândurile 3 și 4, voi fixa primul ochișor. Eu folosesc acești ochișori cu șurubul de siguranță, este foarte ușor de aplicat. După care vom aplica cel de-al doilea ochișor, voi număra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8 piciorușe scurte între un ochișor și celălalt, îl voi aplica pe cel de-al doilea. Iar între ochișori voi pune acest botic. Deci voi coborâ în jos de pe rândul unde am aplicat ochișorii, 1, 2, 3. Voi lăsa 1, 2, 3, da, exact pe mijloc voi aplica botișorul. Acestea le puteți găsi pe site-urile cu care se găsesc pe, atât pe YouTube cât și pe Facebook, unde puteți găsi chiar și materiale și tot ceea ce este necesar pentru lucrările noastre. După ce am aplicat ochișorii și năsucul, am luat un ac cu ață neagră și voi face mai întâi mustățile. Voi porni de pe rândul cu ochiul, în felul acesta, am lăsat 1, 2 piciorușe și voi face mustățile în modul în care să aibă aspectul pisicuței. Este prima. De-a doua, iar apoi cea de-a treia, facem modul să fie egale, iar în același mod vom coase partea cealaltă. Am lăsat anume acest tutorial pentru mai târziu, deoarece, așa cum vedeți, sunt câteva lucruri mai migăloase de făcut. În felul acesta vom începe să dăm un aspect lucrării noastre. Așa, odată cu sute mustățile le voi face și aici la ochișor o codiță, astfel încât să pară că sunt sprâncene. În felul acesta vom încerca să facem cât mai egal posibil, cât mai frumos posibil.
codița în felul acesta. Să se vadă, să se observe. Așa. Și identic vom face partea a doua. După ce am cusut, vom pierde capătul de fir și îl vom scurta în felul acesta. Acum vom trece să coasem urechiușele. Avem aici rândul de început al căpușorului. Pornind de la capătul rândului, eu voi pune urechiușa cam în felul acesta și voi începe să cos. Voi atașa urechiușa căpușorului. Așa cum vă spuneam, căpușorul nu trebuie umplut foarte mult. Fiind o aplicație, nu trebuie să fie prea bombat, prea plin, pentru că nu se va aranja bine lucrării unde o vom aplica. Deci vom coase urechiușele. După care, bineînțeles, vom termina căpușorul. Mai avem câteva rânduri de lucrat la căpușor și... Ok, să fim aici exact pe mijloc. Dacă doriți, puteți chiar să lipiți urechiușele. Dar eu cred că pentru o mai bună stabilitate este mai ușor să le coasem și mai corect. Așa, deci vom coase și pe partea aceasta, după care vom aplica cea de-a doua urechiușă. Le vom coase singure în continuare. Deci aceasta o terminăm. Așa cum vă spuneam, foarte mult au prins și prind aceste lucrări, aceste aplicații. Foarte multe dintre ele, ceea ce vedem noi pe Pinterest, sunt create de inteligența artificială. Bineînțeles, noi nu vom ajunge la același nivel, însă putem să concurăm. Eu nu sunt în competiție cu nimeni, nu sunt eu la... Chiar nu sunt în competiție cu nimeni. Eu ceea ce reușesc să fac pentru dumneavoastră. Cu această ocazie vă anunț că voi reveni din nou pe canal cu tutoriale. Exact ca la început, am avut o perioadă cu foarte multe probleme de sănătate și am fost forțată să iau această pauză. Am lipsit un pic de peste tot. Așa, deci cusută urechiușa, vom pierde acest capăt de fir și în același mod vom coase cea de-a doua ureche, după care ne vom reîntâlni. Deci cam așa se prezintă prima parte. După ce am terminat de cusut urechiușele, vom pune din nou un pic de melană în interiorul căpușorului, atât cât să-i dea o formă cât mai plăcută, deci nu trebuie să umplem la maxim. Ia uitați-vă! Așa se prezintă. În acest moment vom lua croșetul și vom încheia căpușorul pisicuței. Dacă vă aduceți aminte, aici am lucrat
o scădere, patru piciorușe scurte, apoi o scădere, trei piciorușe scurte. Acum vom continua lucrând. O scădere și două piciorușe scurte. 1, 2, o scădere, două piciorușe scurte. În acest mod vom repeta până la sfârșitul rândului. Pentru rândul următor vom lucra o scădere, un picioruș scurt, o scădere, un picioruș scurt. Vom repeta până la sfârșitul rândului. O scădere, un picioruș scurt. Acum facem ultima scădere și piciorușul scurt. Am încheiat și această parte a lucrării. Vom închide rândul în felul acesta. Vom lua acul de cusut din nou și vom atașa căpușorul corpului. Voi pune firul în ac. Vă aduceți aminte că am lucrat ruchița și aceasta am umplut-o cu melană, nu la maxim, după cum puteți vedea, cam 75%, vedeți, în felul acesta, să fie un pic plaptă și acum vom coase căpușorul. Îl vom atașa rochiței, încet, încet, cu atenție, vom atașa și această parte a lucrării. Vom coase de jur împrejur, în modul în care să dăm un aspect cât mai plăcut lucrării noastre. Deci vom coase singure și ne vom reîntâlni. După ce am terminat de cusut urechile, vom coase mânuțele. Eu am cusut deja prima aici. Vom umple în același mod, cu un pic de melană, nu în totalitate, să nu fie prea umflate. După ce am umplut cu melană, cu acul coață, voi prinde în două, în felul acesta. Deci voi coase, dublând cusătura de la mânuță, după care o vom atașa jucăriei noastre și o vom coase exact pe rândul de sub guleraș. Deci o vom atașa aici, vom fi atente să fie atașate în mod egal și cu cusături mici. Vom prinde și mânuța jucăriei noastre. Mi-a ieșit firul din ac. Ok. Așa. Deci voi continua să cos mânuța, așa cum vă spuneam, exact pe rândul de sub guleraș, astfel că gulerașul va acoperi cusătura mânuței. Vom coase bine. În felul acesta. După ce am terminat de cusut, bineînțeles, firul îl vom pierde undeva după ce vom da un pic de stabilitate. Și apoi îl vom scurta, îl vom tăia.
După cum vedeți, am pus și primul piciuruș deja. În același mod vom umple piciorușul. Dați-vă mânuțele. Nu în totalitate. După care, din nou, voi pune și acesta în două și voi coase. Coase în felul acesta, de o parte și de cealaltă. După care vom atașa piciorușul în partea de desubt a rochiței. Acesta, deja eu am cusut aici, după cum puteți vedea, în felul acesta, voi atașa piciorușul, voi strânge un pic, să nu fie prea larg, în felul acesta, pentru că altfel nu se va aranja bine. Așa, iar acum eu îl voi coase. Fiecare dintre dumneavoastră vă coase și apoi vom continua. Dau cusătură și pe partea aceasta. Să fie cât mai fixă. Iar după ce am terminat de cusut, în același mod vom da un pic de siguranță firului, după care îl vom pierde undeva dedesubt și îl vom scurta. Chiar dacă se va vedea un pic, o dunguliță de culoare albă, nu vă preocupați, totul va fi acoperit de rochiță, cum puteți vedea. Am făcut și aceasta. Ok. În felul acesta. Haideți să mergem mai departe. De obicei, Hello Kitty aici are o fundiță. Noi vom face o floricică și o vom face într-un mod foarte simplu, foarte ușor, în culorile rochiței. Dumneavoastră veți folosi aceleași culori. Voi face două ochiuri de lanț, 1, 2. Și în corespondența primului ochi de lanț voi face 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5, cel de-al 6-lea picioruș scurt. Voi închide cu fir alunecat în corespondența primului picioruș scurt, voi atașa imediat cea de-a doua nuanță, violetul mai închis, și voi porni cu 3 ochiuri de lanț, firul pe croșet, în corespondența aceluiași picioruș, ținând și capetele de fire în spate, voi face 1, 2, 3 piciorușe duble, deci în corespondența aceluiași picioruș de început. Apoi, 3 ochiuri de lanț, voi închide cu fir alunecat, cu picioruș scurt, de fapt, în corespondența aceluiași picioruș, voi trece în următorul picioruș cu fir alunecat, 3 ochiuri de lanț, și voi continua cu 3 piciorușe duble în corespondența aceluiași picioruș. Astfel vom crea cea de-a doua petală.
trei piciorușe duble, trei ochiuri de lanț, un picioruș scurt aici, vom trece mai departe în următorul cu fir alunecat și vom repeta trei ochiuri de lanț, trei piciorușe duble, 1, 2, 3, 3 ochiuri de lanț, voi închide cu picioruș scurt în corespondența aceluiași picioruș, trecem în următorul, deci în felul acesta vom realiza floricica și vom continua singure. În acest mod eu am realizat 6 petale. După ce am închis ultima petală, voi trece în corespondența piciorușului unde am început floarea cu fir alunecat, voi scurta firul și voi închide. Voi scurta, bineînțeles, și firul de culoare deschisă și nu ne rămâne decât să aplicăm floricica. Voi face în acest mod aici să dau stabilitate, după care voi coase. Voi scurta mai întâi aceste capete de fire pentru că nu vreau să rămână urât aici și mă voi coase la pisicuța noastră. Felul acesta. Rămâne decât să o punctăm un pic. Am atașat și floricica în această parte. Acum nu ne rămâne decât cu un fir roșu să facem gurița. Vom vedea în ce mod o vom realiza. Ok, în sucul așa. Vom coase și gurița cu atenție. Voi încerca să o fac cât mai corect. Acesta. După ce am cusut gurița, bineînțeles, firul îl vom pierde undeva de desubt, îi vom da stabilitate, așa cum vă spuneam, partea din spate va veni atașată pe lucrarea care dorim noi. Eu, în cazul meu, voi pune păpușica pe o gentuță, care apoi va ajunge la o fetiță. Așa. Acum voi scurta și acest fir și, bineînțeles, dumneavoastră o puteți atașa unde veți dori, fie pe o gentuță, fie pe un ghiozdănel, fie pe o pernuță. Deci eu o voi atașa aici, la această gentuță, după ce o voi coase, voi prinde de desubt, voi pune și tortița, mânerul gentuței. Cam în felul acesta. Vom coase, așa cum vă spuneam, pe dedesubt, în modul cât mai frumos posibil și apoi ne vom reîntâlni. Am pregătit acul cu ață, așa cum vă spuneam, vom coase dedesubt. Eu voi intra aici într-un loc anume, indiferent unde. Și cu cusături cât se poate de fixe, dar fine în același timp, voi coase jucăria
de gentuță, în modul în care aceasta să stea fix, trece de pe subt, un pic, cum puteți vedea, nu am atașat tortița exact pentru motivul acesta, că este nevoie să fie cât mai mult spațiu de manevră. Pe un coltucaș va fi mult mai ușor de cusut, dar merge în jos, vom fixa și rochița. Vom coborâ. Vom uita să fie fixă. După care vom ajunge, după ce am fixat și rochița, vom ajunge jos la piciorușe. Vom fixa și piciorușele. Va trebui să fiu atentă aici. Acum voi intra să fixez piciorușele din nou cu aceleași cusături. Vom da stabilitate. Trece de la unul la celălalt. Și după ce vom stabiliza și piciorușele, vom scurta firul, bineînțeles. Îi vom da un pic de stabilitate și îl vom scurta. Și mă voi întoarce cu prezentarea finală, după ce voi pune și tortiță, mânerul. Eu am cusut și tortița. Aceasta este Hello Kitty pentru aplicații. O puteți atașa oriunde doriți dumneavoastră. Dacă doriți să fie mai mare, veți folosi un fir mai gros, un fir de lână, un croșet mai mare. Și după cum vedeți, are o prezență destul de atrăgătoare Hello Kitty a noastră. Dacă v-a plăcut ceea ce am realizat, vă rog să lăsați un like, un comentariu, iar eu mă despart de dumneavoastră ca de fiecare dată. Vă îmbrățișez cu drag pe fiecare, vă iubesc pe fiecare dintre dumneavoastră și vă doresc o zi minunată și o săptămână plină de realizări și bucurii. La revedere, vă salută Tatiana!